Un rack extern pentru SSD-urile tip M.2 de la Orico. De la Orico, Lucian. Astăzi am avut ocazia să testez și să mă joc cu un rack pentru un SSD extern de tip M.2. Practic, în acest rack puteți să băgați orice SSD de tip M.2. SSD normal sau NVMe. Ideea este așa, că în cutiuța mică, în rack-ul mic, pe lângă rack-ul în sine de plastic, mai aveți și două cabluri. De la USB-C, pentru că rack-ul în sine este USB-C, la USB-C sau la USB-A de tip 3.0-3.1. Doar că ar trebui să vă menționez că am făcut și niște teste și lucrurile stau puțin cam dubios, dar l-am scos în cutie, am asamblat SSD-ul înăuntru un rack, se face destul de ușor acest proces. Practic trebuie să culisați partea deasupra, scoateți PCB-ul din carcasa de rack. Da, este foarte stupidă faza. Practic, carcasa în sine are doar niște prinderi de plastic, se culisează, nu are șuruburi. Nu știu cât de sigur este această metodă, momentan pare destul de ferm prins, dar în timp, dacă e să tot umblați, nu știu cât de mult o să reziste. După ce ați desfăcut, ați culisat, ați scos PCB-ul, băgați SSD-ul. După ce băgați SSD-ul înăuntru, încercați să prindeți șaiba și șurubul se prinde prin spatele PCB-ului. Este o metodă foarte contraintuitivă. Inițial eu am încercat să-l prind normal, așa cum se face de-a lungul timpului, cum s-a făcut de-a lungul timpului, șurubul trebuie deasupra. Nope. După aceea mi-am dat seama că de fapt șurubul prinde acea șaibă pe dedesubt prin PCB. Da. În fine, e destul de simplu, doar că trebuie să știți acest lucru. Și practic SSD-ul stă înăuntru în acel PCB prin acea cătare, prin acea șaibă. E foarte dubios sistemul. Dar în cutie mai aveți și două thermal pad-uri, astfel încât radiatorul care este pe deasupra rack-ului, care este inclus în rack, să atingă SSD-ul, doar că aveți grijă unde puneți cele două thermal pad-uri, astfel încât cam toate chipurile de memorie să facă atingere. Pentru că dacă puneți unul va fi rece, unul va fi cald. Dacă le puneți cumva pe jumătate sau pe diagonală, cumva se va absorbi mai multă căldură și va transfera către radiator. Deci aveți grijă cu acele thermal pad-uri. Inițial eu le-am pus în formă de romb, după ce am remontat thermal pad-ul pentru că am testat cu două SSD-uri, o să vă spun imediat și de ce, le-am așezat normal. Practic le-am pus direct pe jumătate cu jumătate de chipuri de memorie. Acest rack a fost testat inițial cu un SSD de la Seagate, un Seagate Barracuda Q5 de 2 tera, iar cu cablu de USB normal, de la USB-C la USB normal, atât pe un MacBook cât și pe două calculatoare cu Windows, am avut undeva la 400 MB citire, 400 MB scriere. Cât un SSD normal extern. Adică cu acest SSD de la Surefire, fix aceleași viteze, îl avem 400 cu 400, ceea ce este ok. Odată ce am conectat rack-ul de la Orico pe mufa USB-C a calculatorului, atât pe un laptop de la Asus, un Zephyr G14, cât și pe desktopul meu, viteza de citire a rămas la 400, însă viteza de scriere a crescut până la aproape de 1000. Ceea ce cumva m-a pus pe gânduri, de ce limitarea asta? Așa că am demontat rack-ul și am testat cu un SSD de la Intel. Un SSD care știu că merge la viteze destul de mari. Undeva la 3000 citire și 2000 scriere. Adică e un SSD destul de rapid, doar că nu acesta trebuie să rămână în rack, ci cel de la Seagate. Iar cu SSD-ul de la Intel, cu NVMe-ul de la Intel, rack-ul de la Orico a mers la 1000 cu 1000. Așa cum ar trebui, așa cum este trecut și pe cutie. Și după care am zis, băi, poate nu am montat ce bine, poate face ceva greșit, așa că l-am remontat, oricum trebuia să pun apoi SSD-ul de la Seagate și am testat din nou, 400 cu 1000. Așa că aveți grijă ce SSD-ul băgați în acest rack. El funcționează conform specificațiilor, dacă este montat pe USB-C și dacă aveți un SSD care să meargă la vitezele la care trebuie. Dacă aveți un SSD mai lent, un SSD NVMe, o să meargă mai lent. Dacă îl folosiți pe USB normal, în loc de USB-C, automat o să meargă mai lent. Ca și concluzie, plasticul acela se poate zgâria destul de ușor, radiatorul este
destul de mic, dar totuși părea căldură, adică n-am simțit cald de la mână, ceea ce înseamnă că termopadul își face treaba, radiatorul își face treaba. Din păcate, informațiile SSD-uri nu sunt transmise mai departe. Controllerul care este în acest rack, controllerul de la Realtek, nu transmite mai departe informațiile. Și practic nu puteți să aflați temperatura SSD-ului intern, decât dacă e să atingeți radiatorul. Dar după cum ziceam, era destul de cald, dar nu fierbinte. Așa că n-ar trebui să faceți griji dacă e să folosiți un SSD care merge 2000 cu 1000, 2000 citire cu 1000 scriere, ar trebui să încălzească, dar nu să nu frigă. Nu irosiți bani să puneți un SSD PCI Express 4.0 în acest rack. Nu are rost. Aruncați cu banii pe geam. Luați, după cum ziceam mai devreme, unul care merge 2000 citire cu 1000 scriere, în rack o să meargă 1000 cu 1000 și tot o să fie bine. Da, și destul de scump la ce calitate oferă. Dar dacă aveți nevoie de un SSD portabil rapid, cu viteze mai mari decât unul normal, unul pe SATA, și aveți nevoie de un NVMe, cumva acest rack este o soluție mai ieftină și destul de ok. Așa că alegerea depinde de voi. Și cam astea sunt testele noastre. Dacă aveți întrebări legate de acest rack, mai jos o căsuță. Dacă aveți alte întrebări, avem un server de Discord, intrați acolo și întrebați acolo. Nu uitați, dacă vă place ceea ce facem, avem o pagină Patreon, aruncați un ochi. Eu sunt Lucian, noi suntem Blog Tehnica și mai testăm ceva și data viitoare. Bye!